Hei, salutare tuturor! Astăzi vă voi prezenta ce mi-a rămas de anul trecut. Nu e 7 Redra cu voi. Vă voi prezenta ce mi-a rămas de anul trecut de la show de Revelion. Și haideți să începem cu aceste titirezi de la Sieb. Da, văd că sunt aici alte petarde. FP3 Enigma, Vampire, niște petarde interesante. Sunt cam de toate chestii interesante, zic eu. Și chiar mi-au fost bune, FP3-urile, mai ales de 2 grame, chiar calitate, le-am făcut și verificare gramaj. Hai să trecem și la o baterie. Baterie Maxim Starlight, o baterie foarte interesantă cu 16 focuri și chiar e una frumoasă, adică vă recomand. O aveți acolo și pe show de Revelion anul 2023, anul 2024 și v-aș ruga să trageți unul pe acolo. Este și cu Scream 60 acolo pe show-ul de Revelion. Mulțumesc! Trecem la două bucăți de Pyroboom, un Circo Blitz și Mega Bang și FP3 văd și Doom Boom 2 grame. Niște petarde interesante Pyroboom 30 de grame, nu știu dacă se mai fabrică, cred că nu se mai fabrică și mă bucur că mai am încă. Sper să mai găsesc și niște FS3-uri 2023, chiar m-aș bucura să mai găsesc. Haideți să trecem mai departe. Aici nu cred că mai sunt FP3 New Edition. Știu că am făcut niște teste la ele, dar nu știu, nu mi-am testat să fi luat 2 cutii, dar cred că mai am câteva bucăți din ce știu. Am mai păstrat vreo 50 bucăți, cred că da. O fi pe aici. Și niște petarde puțin mai rare. Anul ăsta știu că nu se mai găsesc și nici anul trecut, cred. Grum. Cred că 2022 anul de fabricare, dar vom verifica acum. Mai exact și vom afla. An de fabricare. Ia stați. 2022, da. 2022, categorie F4. Trecem mai departe cu Doom Boom. Doom Boom roșu, nu știu cum vin, nu scrie aici denumirea, dar nu mai știu cum se numeau. Și încă 3 Doom Boom 2 grame. Foarte interesante petartele astea. Gramajul nu le are de 1 gram cât scrie aici, sunt de vreo 0,30-0,20, dar sunt niște petarde mai mult pentru flamă. Foarte interesante și vă recomand. Să trecem la un pachet de Mamba 1, nedeschis. Și mă bucur că mai am, totuși Mamba 1, niște petarde care tot timpul și-au făcut treaba și au gramajul specificat. Ce an de fabricație sunt? 2022. Mă bucur că mai am și o să trag de ele să păstrez cât mai multe. O să le apar și în compilații. Viper 1. Niciodată nu mi-au plăcut petardele astea, n-am fost niciodată mulțumit de ele. Am crezut că sunt ceva de ele, numai că sunt niște petarde urâte, adică nu-s bune. Doar o bubuitură de 10-20, 0,10 grame, 0,20 grame, care e foarte mică. Cred că și de Alibaba se aude mai tare. Și un titirez aici, din ce văd. Un pachet de Piccolo, cred că e altceva aici, că văd că am pus niște scoși pe el. Sper să fie și Piccolo, că am și nevoie, dar e bun. O baterie tot Maxim de la Starlight, 16 focuri, recomand, e show de Revelion, cum v-am spus. Și mai sunt multe chestii interesante pe acolo, și Doom Boom 5G, o grămadă de chestii. Haideți să trecem mai departe, un pachet de Dog nedesfăcut, calitate, petarde de calitate, 0,5 grame, la 40 de lei parcă le-am luat, 40 de bucăți și 0,5 grame, zic că nu e rău, 1 leu bucata practic. Calitate zic și chiar se merită. O baterie de 25 de focuri Dracula. O baterie interesantă, parcă am mai făcut test la ea. Cred că e la show de Revelion, tot acolo, show de Revelion 2023-2024. Baterie interesantă, vă recomand. Trecem mai departe. Doom Boom 5G cu 120 show 120. Niște petarde interesante cu 2 Dog. Dar acestea v-am prezentat mai devreme, fix mai devreme. Niște petarde interesante și vă recomand. Bing Bang 5G foarte bune, tot timpul și-au făcut treaba și au în jur de 4,5, 4,60. Cred că am niște teste făcute de gramaj și poate le voi posta într-o zi, nu știu, o să mă decid. Trecem mai departe. Scrieți voi acolo în comentarii
Bing Bang 5G încă un pachet. Bing Bang 5G încă un pachet. Încă unul, de fapt încă două. Haideți să trecem mai departe. Și mai avem Viper 30. O petardă de calitate. Am păstrat totuși, să știu, poate totuși nu mai prind. Și am păstrat una, să am și anul ăsta. Poate totuși nu să mai am. Și mai avem aici o mitralieră. Nu știu dacă e bună, cred că e un fail. Nu știu cât de mult m-am străduit la ea, nici nu mi-am amintesc să fi făcut eu. Sper să fie ok. Bing Bang 5G din nou, foarte multe pachete am, ce știu. Ăsta e un pachet stricat. Puma 2, niște rarități. Cred că ăsta în 2022, cred. Dacă nu mă înșel. 2022, da? Un tub de gaz. Și văd că mai am aici niște C4. Foarte interesante petarde. Și cam astea au fost. Vă mulțumesc de vizionare. Vă salut pe toți. Și să lăsați voi un like și un subscribe. Vă salut pe toți.